Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Leu pentru luna iunie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Lei, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un leu. Vom începe cu energiile curente generale ale lunii iunie, să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, leul dorește să afle, scurt și la obiect, ce-l așteaptă în luna iunie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației? Energia generală curentă pentru leu. Avem 4 de spade. Un leu care se odihnește, care ia un moment de pauză. O vacanță poate, o perioadă de recuperare, o perioadă de liniște. Dar în spatele acestei liniști se produce ceva pentru voi. Poate trebuie să luați o decizie. Nu vă grăbiți, vi se spune, gândiți-vă înainte să treceți la acțiune. Este nevoie să meditați pe acest subiect din viața voastră care vă preocupă. Este nevoie să vorbiți mai puțin cu oamenii și mai mult cu divinitatea. Iată un leu care meditează, un leu care are gândurile sale. Ori despre ce este vorba? Nu dorește leul să se implice foarte mult la începutul lunii. Dacă aveți de-a face cu un leu, acordați-i spațiu și timp. Nu trebuie să vă preocupe faptul că îl vedeți indecis. Se produce ceva în mentalul acestei persoane, în spatele ușilor închise, bineînțeles, pentru că leul nu dorește să împărtășească cu cei din jurul său gândurile și preocupările sale. Are nevoie de un moment de intimitate în care să aibă de-a face mai mult cu ceea ce se întâmplă în interiorul său. Regele de bâte, wow, câtă forță, câtă putere, energie de foc, leul în măreția sa, nu pierde controlul, va reveni în forță după o perioadă de absență, mai ales dacă sunteți bărbați. Dacă sunteți bărbați, aveți nevoie să vă recuperați forțele. Oare ce s-a întâmplat în viața voastră? Este nevoie de această perioadă de abstinență, poate? De tăcere? Cu cât mai repede veți trece peste această perioadă, cu atât mai multă energie veți dobândi dacă sunteți bărbați. Lăsați bărbatul să se odihnească și el se va întoarce cu o energie fabuloasă. Mai vedem un bărbat care o perioadă a trecut printr-o pauză, poate în legătură cu munca sa. Se reiau legăturile de muncă, poate primiți un job, poate refaceți o afacere, dar bineînțeles că lucrurile trebuie gândite foarte, foarte mult și nu împărtășiți visul și dorințele voastre până când nu este momentul să treceți la acțiune. În momentul în care veți simți că trebuie să faceți ceva, atunci vă veți deschide și veți face, fără să vorbiți înainte. De multe ori avem în gândul nostru un proiect sau ceva și spunem oamenilor, am de gând să fac cu tare și cu tare și vedem cum se produc anumite nesiguranțe din faptul că noi împărtășim ceea ce avem de făcut cu ceilalți. Dacă veți ține pentru voi aceste lucruri, în momentul în care veți începe, acțiunile vor începe în vervă mare și într-o mare forță. Leul, dacă este bărbat, o mare putere va avea din aceste decizii pe care le ia singur. Dacă sunteți femeie și un bărbat vă ține la distanță, acordați-i spațiu, pentru că acest bărbat revine. Îl vedem cum revine. Nu a plecat definitiv sau poate că nu are chef de amor. Mai vedem un bărbat aici, asta vă spun, asta este. În cărțile de tarot eu văd foarte multe chestiuni, văd dramă, văd viață, văd pe mai multe planuri ale vieții voastre pentru că nu aveți cu toții viețile la fel. Nu suntem trași la Xerox, pentru unii va fi ceva, pentru alții va fi altceva. Voi trebuie să urmați firul poveștii voastre, eu vă dau mai multe scenarii astăzi.
În relațiile amoroase, dacă bărbatul a luat o pauză, revine în forță, va avea chef să facă amor acest bărbat după o perioadă de abstinență? Asul de cupe răsturnat emoțional a avut o problemă acest bărbat pe care trebuie să-și o rezolve singur, ca el să poată reveni. Nu cereți socoteală, ce și cum, dacă sunteți femeie și bărbatul din viața voastră face anumite figuri aici, acordați spațiu, are nevoie de energie asta să se refacă și are toane acest bărbat, îl văd, care nu mai suportă să-i se spună ce să facă, nu mai suportă să se impună anumite sentimente, el dorește să fie în centrul atenției și dacă îi acordați atenție și îl lăsați să-și facă mendrele, acest bărbat va rămâne lângă voi. Asta este, femeile care aveți de face cu bărbați de felul acesta. Dacă poate bărbatul tău nu este așa, poate ești într-o relație de lungă durată și n-ai treabă cu soțul tău, poate să se manifeste această energie într-un alt domeniu al vieții tale. Este cineva la putere, cineva la conducere, poate este la locul de muncă, un șef cu care nu trebuie să ai discuții contradictorii, indiferent cine este acest rege de bute, că ești tu sau cealaltă persoană. Personajul în conducere care are control asupra unor situații și te face să te simți ușor emoțional, poate neglijat aici, nu te băga în discuții cu această persoană, lasă să-și facă mendrele, să nu te afecteze emoțional atitudinea acestei persoane, fie că ești bărbat sau femeie. Am spus, dacă sunteți femei, poate aveți de-a face cu toanele unui bărbat, pentru că avem regele de bâte, întors pe dos emoțional, care el cere atenție, ca să-ți fie bine aici, dă-i atenția care o vrea și treci peste, să nu dai foarte mult apă la moară, trebuie să fii tăcut sau tăcută cu persoana cu care ai de-a face. Are o perioadă în care o să o ia un pic razna, fie că este partenerul de viață, un prieten, un personaj din familia ta, poate să fie părinte, copil, rudă, sau poate să fie la locul de muncă. Cineva care vrea să fie și acolo, în centrul atenției și o să o ia raznă. Iar voi să fiți tăcuți. Dacă ție îți vine să o iei razna și ești bărbat, o să o iei așa puțin razna, dar să știi că nu o să ți se dea foarte multă atenție, că tu vrei atenție foarte mare, nu o să ți se dea foarte multă atenție, dar o să-ți treacă dacă ești tu acest bărbat și te apucă nebunia. Ce rămâne în spatele vostru, lei, regele de cupe, în poziție dreaptă, un bărbat care este întors pe dos emoțional. Așa vă spuneam, este, chiar dacă sunteți voi acest bărbat, lăsați la spate problemele voastre și probabil că veți trece la acțiune. Nu o să mai țineți cont aici. Dacă cineva vă afectează emoțional și țineți cont și eșuați și bâșbuiți, nu știți pe unde să mergeți, că nu sunteți satisfăcuți emoțional din cauza altora, nu o să mai țineți cont și veți trece la acțiune pentru că vreți să fiți voi în centrul situației acum. Nu o să mai așteptați după hotărârile altora. Dacă tu ai de-a face cu acest bărbat, asta ei nu trebuie să-l bagi în seamă. Deci iată cum mai multe scenarii vedem, iar voi trebuie să aveți în considerare unde sunteți voi în această poveste. Da? Ai de-a face cu acest bărbat, va fi o nebunie luna asta și văd că la spatele tău cad emoțiile acestei persoane. Nu bagi în seamă. Optul de bâte în poziție dreaptă și cinciul de monede în poziție dreaptă. Cineva este agitat aici. Dacă îi se dă atenție, nu este bine că se umflă prea mult în pene și o ia razna. Dacă nu îi se dă atenție, se plânge că nu îi se dă atenție, că e părăsit, că este marginalizat și așa mai departe. Deci este o persoană nehotărâtă. Poate să fie și femeie dacă tu ești bărbat. O femeie nehotărâtă, o femeie care nu te bagă în seamă când e albă, când e neagră și emoțiile tale sunt fluctuante pentru că nu mai știi ce să înțelegi. Dacă e situația ta de așa natură și ești bărbat, nu mai da frâu acestor emoții. Vezi de tine și nu mai comunica. Lasă pe cealaltă persoană până când se liniștește. Este la fel în toate scenariile. Deci, femeia trebuie să-l lase pe bărbat să-și facă mendrele, iar bărbatul trebuie să-și vadă de treaba lui. Dacă ești tu bărbat, da? Dacă e vorba de afaceri,
șef, văd aici, sau șefă, care nu trebuie să te bagi în discuții. Pentru că dacă e vorba despre un business, se cer anumite schimbări, se cer anumite standarde în acest business și dacă șeful este cu gura pe subaltern, este pentru că ei trebuie să fie la un anumit standard. Este o pierdere materială în acest business, să știți. Se cere acțiunea acestei persoane de către superiorii săi, îi se cer anumite rezultate și dacă nu se produc aceste rezultate, persoana va fi agitată din conducere. De aceea se comportă ușor ciudat cu voi în această perioadă. Nu băgați în seamă, să nu fiți afectat emoțional, pentru că sunt perioade mai bune sau mai rele la un loc de muncă care vor trece, dar șeful nu are nimic cu tine personal. Este vorba de superiorii săi care impun anumite lucruri și el trebuie să impună la rândul său angajaților. Tăcut să fii și supus ca să-ți fie bine. Asta este, asta văd în cărți. Asta vă spun. Dacă e vorba de relație de amor, bărbatul nu este ce trebuie bărbatul aici. În relația de amor este agitat, parcă vine, parcă pleacă, parcă nu-i convine, când vorbește, când nu vorbește, când e victimă, când este în centrul atenției. Este nebunie mare cu relație de amor. Ce se îndreaptă către leu? Lumea. Nu o să dureze nebunia. Până la urmă se rezolvă situația. Lumea aduce un sfârșit al unei perioade cu o mare realizare, cu o împlinire și cu o eliberare. Indiferent cum se produce această eliberare, este de bine. Ajunge un lucru la un sfârșit frumos în care se produce o cunună aici, lumea. Asta reprezintă. Reprezintă o cunună. Ce frumos! De ce frumos! Dacă e vorba despre o comunicare la distanță între două persoane, este posibil să se comunice după o perioadă de mare, mare tăcere, în care un bărbat este ușor întors pe dos aici, când vrea, când nu vrea să comunice. Poate să fie și femeia întoarsă pe dos și acest bărbat nu are încredere, dar asta pentru cine știți că sunteți în această situație. Este posibil și o întâlnire, o călătorie la distanță. Dacă un bărbat amână această călătorie, îl văd că nu prea are încredere, nu se simte convenabil acum și confortabil să facă o călătorie, o va face peste o perioadă, poate până la sfârșitul lunii, veți prinde încredere să faceți această călătorie. Ia să mai vedem despre ce e vorba aici. Luna în poziție dreaptă, niște lucruri ascunse care vor fi foarte bine protejate. Oare ce este de ascuns? Este o relație care rămâne în obscuritate. Sunt niște secrete la conducerea companiei care nu se vor spune, dar se vor rezolva. Nu o să știți. Nu o să știți, dar situația se îmbunătățește. Însă niște secrete trebuie protejate. Oare tu protejezi aceste secrete și se trece peste? Este posibil. Poate să fie o relație ascunsă pe care un bărbat o are și care nu dorește să iasă pe față pentru că nu este sigur de sentimentele sale. Acest bărbat dorește mai mult, are fluctuații de comportament, va aduce o rezolvare, dar în interiorul său ține un secret. Un bărbat, vedem, nu la toată lumea, numai cei care știți că sunteți în situații de acest gen, se va trece peste dificultăți, dar secretul rămâne protejat, așa cum v-am spus, și 6 de cupe. Un atașament emoțional foarte, foarte puternic la cineva care aduce o stare de bine. Se trece peste o perioadă de singurătate, în care cineva se simte părăsit, în care cineva nu crede că poate să evolueze. Un atașament emoțional este foarte bine protejat și persoanele implicate în această situație vor trece peste o dificultate. Indiferent care este această dificultate, se trece, se rezolvă. Dar ceva rămâne în interior care nu se va spune. Nu se spune pentru că cineva trebuie să fie protejat. Ori voi protejați pe cineva de suflet și faceți o faptă de aici de altruism pentru cineva care are nevoie de ajutorul și protecția voastră, ori voi veți fi protejați de niște superiori care trebuie să ia niște decizii și pe voi vă vor proteja, dar nu veți ști niște lucruri sau voi nu veți spune niște lucruri pe față, pentru că, iată, este mai bine așa.
dar se rezolvă situația. Mai vedem un atașament emoțional, poate de cineva la lungă distanță, mai văd, la anumite persoane cu care nu se comunică cu această persoană. Chiar dacă nu se comunică, atașamentul merge înainte, sufletul și inima voastră este acolo, la ambele persoane, și parcă cineva ar dori să comunice cu această persoană, dar nu va face. Dacă este bărbat, mai ales, se gândește intens la cealaltă persoană, poate este din trecut, poate este la distanță, deci depinde în ce situație vă aflați voi. Nu e neapărat la toată lumea la distanță, dar văd aici trecutul și văd lumea care reprezintă străinătatea. Și mai văd aici o taină. Da? Deci în sufletul vostru există ceva de care sunteți atașați, la distanță sau din trecut, care nu dați pe față, dar comunicarea este pe pauză și sentimentele sunt îndoite. Dar vă face bine gândul la această chestiune. Atașamentele la care nu se renunță. Haideți să vedem ce se mai îndreaptă către voi, lei. 10 de cupe, wow, o mare rezolvare pentru voi, o mare împlinire emoțională sufletească. Chiar dacă poate trebuie să protejați, trebuie să ascundeți ceva, toată lumea în jurul vostru trebuie să fie mulțumită, iar voi sunteți, dacă sunteți bărbați aici, trebuie să călcați peste niște orgolii ale voastre ca să fie lumea mulțumită. Dacă sunteți femei, veți primi o mare binecuvântare. Dacă sunteți femei, un bărbat care vă protejează, sau poate să fie un superior, fie că este femeie sau bărbat, cel de la conducere îl protejează pe leu, cu condiția ca leul să nu vorbească, să țină anumite taine despre care nu trebuie să vorbească și numai voi să știți. Am acest sentiment că în viața leului, ori pe afacere, ori pe familie, poate să fie membrii familiei sau pe grupuri de prieteni, voi și cu cineva aveți un secret care trebuie protejat. Și toată lumea trebuie să fie fericită aici. Dar voi știți. Hai să vedem despre ce e vorba. Magicianul, wow! O mare, mare realizare pentru leu și pentru cei pe care voi îi aveți în sufletul vostru și pentru care voi faceți un act aici de curaj. Sau poate cineva face pentru voi acest act de curaj, act mare, mare de creație. Voi vă asigurați că există toate elementele necesare, fie la locul de muncă, în afacere, trebuie să existe tot ce trebuie și protejați pe ce trebuie, sau sunteți voi protejați, sau în dragoste, voi dați oportunitatea cuiva să aibă impresia că este în control aici. Lăsați de la voi, îi protejați, nu le spuneți totul, ca să ei să se simtă bine și să vor simți foarte bine. Sunteți un magician, leul. Faceți aici lucrurile să pară, iată ce frumos, vis împlinit, dar aveți o magie a voastră extraordinară. Transformarea reprezintă un sfârșit, magicianul reprezintă un început. Este în viața leului ceva care trebuie să fie îngropat pentru a permite unui nou lucru să se producă aici. Leul va îngropa ceva, ori îngroapă un secret, ori îngroapă pe cineva care ține ascuns, pentru ca restul din viața sa să fie perfecțiune. Ce anume ții tu și păzești cu străjnicie, va fi păzit și va fi luat cu tine, cum se spune între ghilimele, iau cu mine în mormânt aceste lucruri și la ceilalți le va fi bine. Oare ce ascunde leul în această perioadă? Și știți cum veți fi maestri. Nu va ști nimeni despre ce e vorba. Nu încercați să aflați, bucurați-vă. Sau poate cineva ascunde de tine un mare secret și nu ți va spune și tu vei avea oportunitate, că nu vei ști anumite lucruri. Mergi pe această oportunitate pentru că ceea ce nu este în controlul tău nu va fi. Profită de oportunitatea care ți se oferă și nu cere explicații, ți se spune aici. Foarte puternică această chestiune. Ceva trebuie eliminat, îngropat, pus deoparte, pentru ca să existe acest nou început și o mare, mare fericire vă așteaptă pe voi. Iată, transformarea, noile oportunități care duc pe un făgaș foarte bun, deoarece lăsați în urmă. Nu va ști nimeni. Mai departe.
Temerile voastre, ia să vedem ce este în temerile leului. Justiția, wow, nedreptate pe care și-o face omul cu mâna sa, nu-i nimica. Dacă cineva își face o nedreptate cu mâna sa, asta nu vă oprește pe voi. Veți elimina acel lucru, nedreptățile, și veți merge pe oportunități. Aveți o teamă de aceste nedreptăți, dar ceea ce nu este, nu este. Nu o să insistați foarte mult pe nedreptăți. Veți merge, așa cum v-am spus, pe oportunități. Turnul, în poziție răsturnată, ne arată ceva care s-a dărâmat de mult aici cu o nedreptate în viața voastră și revine în atenția voastră, dar oportunitățile. Oare mi-aduce mie un beneficiu această chestiune care a fost nedreaptă în trecutul meu? Mai pot eu să fac ceva aici? Sau merg mai departe pe drumul meu? Se pare că veți merge mai departe pe drumul vostru. Nu vă veți întoarce la chestiunile din trecut, deși un secret îl țineți în inima voastră sau cineva îl ține, vă eliberați de trecut și vă eliberați de lucrurile care nu au mers și în care a existat o nedreptate și nu veți vorbi despre ele. Pentru că nu mai doriți să mai acordați șanse, poate, anumitor persoane. Și ne cade patrul de spade în temerile voastre este comunicarea despre anumite lucruri care nu sunt ce trebuie. Nu o să vreți să vorbiți despre ele și veți închide ochii și veți merge pe drumul vostru și veți proteja ceea ce este de protejat. Mamă, ce lună pentru leu! Wow! Abordarea conștientă. Care sunt deciziile pe care le va lua leul conștientă în această lună? Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, nu uitați să lăsați un like de apreciere dacă ați urmărit până aici. Abonați-vă! Aici de desubt este clopoțelul pentru abonament, este gratis pentru voi, ca să vadă YouTube-ul că îmi fac și eu datoria. Cu toate că sunteți abonați la 7000 de canale, apăsați și pentru camizeea pe clopoțel, este gratis. Eu trebuie să mă duc să muncesc în alte părți ca să fac bani să supraviețuiesc și să pot să vin aici pentru voi gratis. Da? Asta fac. Este un sacrificiu, este o plăcere. Ajutați canalul ca să putem să mergem mai departe. Apreciez comentariile voastre. Le citesc cu mare drag. Lăsați-mi un comentariu. Cei care doriți să mă contactați, că mă întrebați cum să dați de mine. Nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele. Grav, de tot, se fură peste tot, dragii mei. Mai jos aici, în descrierea videoclipului meu, apăsați pe săgeată, se află linkul meu direct de Messenger. Dacă apeși pe linkul din descrierea videoclipului, ajungi la mine. Dacă te duci în alte părți, nu răspund pe unde ajungi. Ofer citiri personale cu durate și până la 2 ore, să știți, maxim, dar foarte, foarte detaliate, tipare karmice și multe lucruri frumoase, însă în funcție de timp locurile sunt foarte limitate. Căutați-mă, trimiteți-mi mesaj ca să fiți siguri că ajungeți la mine pe linkul meu. Bun, mai departe. Abordarea conștientă pentru leu. Deciziile care se vor lua. Cărțile trebuie să-mi treacă, să-mi cadă într-un fel anume, de aceea nu le trag, cele care vedeți că le bag înapoi în pachet. Văd comentariile voastre. Vai, de ce n-ai tras cartea? Pentru că nu o simt. Lăsați tălmăcitoarea să facă tălmăcirea. Simt cărțile foarte mult. Uite aici mi-a căzut, vedeți? Abordarea conștientă, 3-ul de cupe. Vă faceți prieteni cu ce trebuie. Vedem un leu care va recunoaște persoanele cu care puteți să fiți într-un anturaj. Nu vă exprimați emoțiile așa foarte pe față. Fiți foarte, foarte atenți la ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Protejați pe cineva, dar veți arăta o atitudine zen. Veți fi flexibili, veți fi deschiși după o perioadă de închidere în sine. La începutul lunii veți ieși din această izolare și vă văd cum socializați. Dacă este vorba de un triunghi amoros, căruia i-ați pus punct și în care v-ați supărat pe cineva și în care nu toată lumea, aici este un mesaj pentru persoane anume specifice, poate 1% dintre voi să țină acest triunghi amoros și vă dați seama că este o nedreptate și nu mai doriți să mai comunicați cu persoana respectivă și ziceți, gata, am încheiat total și definitiv și nu știu ce, n-ați încheiat definitiv. Protejați, nici țineți ascunse niște lucruri acolo.
Dar asta cine știți că sunteți în aceste situații, dar pe moment veți pune stop o perioadă, la unii mai lungă, la unii mai scurtă. Este posibil ca cineva iarăși să vă caute din trecutul vostru de care nu ați mai auzit de această persoană de multă vreme sau să dați nas cu cineva la care ați ținut multă vreme și pe care n-ați mai văzut pe această persoană. Este posibil să mergeți la o petrecere undeva, alții dintre voi, unde veți întâlni oameni noi acolo sau în casa și familia voastră, protejați pe cineva și dați impresia așa că lucrurile sunt zen, afișați o fațadă pentru a proteja pe cineva pe care îl iubiți de foarte multă vreme și pentru ca lucrurile să fie frumoase. Văd abundență, văd bucurie în casa leului. Împărăteasa, wow! O femeie aici care este femeia casei, mama, soția, iubita, care va primi o mare binecuvântare, un cadou, o sărbătoare, pentru o femeie din zodia leu sau pentru femeia cu care aveți de-a face, că este la locul de muncă, unii dintre voi veți face o petrecere acolo, un eveniment la care vă duceți la locul de muncă. Foarte frumos acest eveniment. Mai văd o femeie care dorește să fie armonie și abundență și va face tot posibilul, că este la locul de muncă sau că este acasă sau că este într-un grup de prieteni, această femeie are control asupra anumitor persoane pe care le influențează cu dragoste și cu abundență. Deci o femeie vine aici în ajutorul unui grup de oameni și va face niște lucruri minunate. Această femeie, dacă ea este mama, își va proteja familia, copiii mai ales îi va proteja și apar oportunități noi, nu va vorbi despre anumite probleme această femeie și dacă este bărbat, nu va vorbi despre anumite probleme care consideră că nu interesează pe ceilalți oameni și lucrurile vor fi ok în viața leului, dar avem aici 7 de spade, este vorba despre un personaj care face ceva shenanigan, cum se spune în limba engleză, adică este șmecher. O șmecherie pe care cineva o face și această femeie va vedea aceste lucruri. Dacă nu spune nimic, nu înseamnă că nu observă. Va trece cu vederea totuși. Leul trece cu vederea, fie că sunteți femei, fie că sunteți bărbați. Treceți cu vederea anumite lucruri și nu le veți spune pentru a proteja pe cineva. Ce părere aveți aici? Haideți să vedem, dragii mei, în citirea metafizică nu plecați, pentru că aici camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă. Ce facem astăzi? Vom vorbi despre pericolul celei de-a 5-a dimensiuni. Dacă sunteți sau nu familiar cu aceste lucruri, nu are importanță, trebuie să ascultați ce am de spus. Dacă doriți, nu este obligatoriu. Sunteți creatorii proprii voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Și omul spune, eu sunt la mâna destinului, nu am control. Și dacă aveam eu control, cream o viață mai bună. Și să există acum tot felul de practici. Practicile acestea ale epocii noi, în care se promite, sunt foarte, foarte multe chestiuni care se fac acum, cu meditații, cu călătorii transcendentale și mai știu eu ce fel de terapii, teta, beta și nu știu de care, regresii hipnotice, deci este o abundență de practici spiritualo-modernice. Eu inventez cuvinte, dragii mei. Este un pamflet ce facem aici, dar are un substrat de adevăr. Deci, limba mea română este foarte creativă și voi râdeți dacă vreți, distrați-vă pentru că este un canal pentru divertisment, da? Nu luați lucrurile tragic aici. Deci, guru și învățații care vin și promit că dacă te duci acolo în a 5-a dimensiune și creezi visul tău, mâine o să devină realitate. Și ei au instrumentele. Și vă duceți la astea așa și vă dă instrumentele. Și mergeți în a 5-a dimensiune. Portalul este deschis pentru toată lumea. Nu trebuie să ți-l deschidă marele șmecher. Este deschis pentru toată lumea. Dar ce se întâmplă? Deci ceea ce vă spun pe acest canal este din experiența mea. Din lucru cu oamenii, din experiența mea de viață proprie. Da? Nu învăț de pe la alte persoane, că nu mă interesează să învăț de la nimeni. Am experiență proprie. Mulți merg în a 5-a dimensiune și creează în această dimensiune fictivă a gândului nostru și
se întorc de acolo dezamăgiți pentru că ceea ce creează nu se întâmplă pe pământ. Omul rămâne blocat în a cincea dimensiune. În luna iunie stați departe de a cincea dimensiune, ieșiți din relațiile fictive care nu sunt reale și ieșiți din amăgirile și din visele care vă produc anxietate. Pentru că sunteți blocați în a cincea dimensiune în care mergeți și aveți un iubit sau poate aveți un bani sau poate aveți cine știe ce situație acolo în visul vostru și în iluzia aceasta și când veniți și vedeți că nu se întâmplă pe pământ, cădeți în depresie și cădeți în anxietate. De aceea se produc stările depresive, pentru că omul nu se mai concentrează pe viața lui și se concentrează foarte mult pe practicile spirituale care te duc, îți dau o senzație din asta, high, cum se spune, adică te simți într-o stare de extazie, da? Când mergi acolo, într-o stare halucinantă, în care ai un iubit, care faci dragoste și nu știu ce, și când te întorci pe pământ, probabil că ai un partener de viață cu care nu ești fericit. Și omul, pentru a scăpa, pentru a se salva din viața sa nefericită, va merge în a cincea dimensiune unde va crea o fericire. Dar scopul acestor creații este ca a ceea ce noi creăm să se producă în realitate. Eu am mai făcut și cu ani în urmă niște citiri foarte explicative, dar n-au avut foarte multe vizualizări și n-au avut foarte multă apreciere, că publicul nu știe. Publicul vrea să-i se spune cineva, să-i facă o vrajă, să-i facă o meditație, să se trezească mâine că îi vine iubirea și abundența. Asta vor oamenii, pentru că se fac promisiuni false. Ideea este că noi manifestăm ceea ce noi creăm în a cincea dimensiune, manifestăm, este lege universală, dar aceste dimensiuni superioare mai au și anumite capcane acolo pe care noi nu suntem capabili cu mintea noastră să le înțelegem și putem foarte bine să intrăm și să bâșbâim prin acele labirinte ale a cincei dimensiuni, ale dimensiunii creației noastre, bâșbâim pe acolo într-o creație fantastică și venim pe pământ și nu ne convine ceea ce vedem și nu dorim să avem de-a face cu această viață, dar ce să vezi că vrei, nu vrei, atâta vreme cât inima bate în pieptul tău și ești în corp de om, trebuie să ai de-a face cu această viață. Dar nu că ți se promite că na, asta ce este acum apare mâine, Salvatorul vine, îți aduce bani, îți aduce tot, vreau așa să fie, să facă, să dreagă și eu nu vreau să fac nimic, vreau să mi se dea talentul. Trebuie, am un scop, zice omul, am un talent, să mi se dea talentul, dumne, că nu mai pot. Păi, talentul este să te uiți în viața ta, să vezi despre ce este vorba, da? Să pui dragoste în ceea ce faci. Chiar dacă ai sau nu ai talent, pune dragoste în munca ta, schimbă-ți energia, dacă persoana din viața ta nu este ce trebuie, schimbă-te. Pentru că eu nu trebuie să mă schimb, trebuie să-mi trimită universul pe sufletul pereche. Sufletul pereche este cel care este lângă tine, fie că îți place, fie că nu-ți place. Și dacă nu-ți place, schimbă-te. Păi ce să fac? Eu nu pot să mă schimb, zice omul. Ba da, te poți schimba, dar nu vrei. Du-te în a cincea dimensiune, că acolo poți să fii cine vrei tu. Dar când vii pe pământ, iarăși poți să fii cine vrei tu, dar nu-ți convine anumite lucruri. Hai să vedem. Este complicat. Foarte complicat. De aceea nici nu mai insist foarte mult cu aceste învățături diverse, pentru că nu le înțeleg oamenii. Dar dacă voi înțelegeți despre ce este vorba aici, lăsați în comentarii ca să mă bucur. Abonați-vă. Ce ne spune mintea superioară care vă călăuzează? Că vă călăuzește? Adică să știți că pocesc cuvintele, dar nu pentru că nu știu să vorbesc, ci pentru că sunt într-o stare profundă de transă și îmi ies cuvintele pocite. Dar voi amuzați-vă de acest lucru. Nu luați tragic, da? Că am zis un cuvânt greșit. O să spun multe cuvinte greșite. Așa, numai ca să facem mișto de cuvinte. Avem pentru voi mentalul superior și mentalul vostru este pe fază la lei. Avem regele de spade, foarte multă claritate mentală. Vă spune Universul, aveți încredere în ceea ce gândiți, pentru că sunteți pe mare fază luna iunie. Deciziile voastre, tot nu vă lăsați influențați absolut și vă cadă din nou patrul de spade. Deci vă spun, dacă trebuie să meditezi și să iei niște anumite chestiuni, fă-le de unul singur. Ține în tine, vorbește mai puțin cu oamenii și mai mult cu tine. Tu ești creatorul deciziilor tale, dar înainte să iei aceste hotărâri, trebuie să meditezi tu singur, cu mintea ta, cu creierul tău,
să te gândești la mai multe aspecte înainte să faci o acțiune, înainte să spui un cuvânt și înainte să iei o decizie. Gândește-te de 3 ori, ți se spune, și decizia o vei lua corect. Pentru că impulsul este să ne avântăm repede cu capul înainte. Mai sunt oameni care spun, m-am rugat să mi se dea un iubit și l-am întâlnit pe ăsta care și-a bătut joc de mine. Pentru că te duci prea mult în a 5-a dimensiune și ai încredere în tot ce se întâmplă acolo și nu mai vezi ce se întâmplă pe pământ. Este foarte iluzorie acum această dimensiune pentru că oamenii au pătruns acolo în masiv și s-au pierdut și sunt încălciți pe acolo. Uită-te în viața ta pe pământ ce se întâmplă luna iunie și vei lua deciziile corecte. Și mai vedem aici cum vei accepta anumite eșecuri din viața ta și le vei considera lecții și vei merge pe ele până la împlinirea pe care ți-o dorești, călcând pe aceste eșecuri și nu căzând în depresie că eu creez acolo marea iubire și pe pământ am numai eșecuri. Ia aceste eșecuri, că probabil că marea iubire va veni la un moment dat. Dar trebuie să abordezi aceste eșecuri ca pe niște lecții și ca pe niște trepte pe care tu urci pas cu pas pentru a ajunge la ceea ce îți dorești și vei ajunge acolo. Ai răbdare. Vedem regele de spade care este în maturitatea sa mentală, dar nu oricum, ci după ce, iată, stă și meditează de unul singur și gândește cu profunzime acțiunile sale și deciziile sale și iată cum va călca peste toate neîmplinirile sale. Le va considera trepte pentru a ajunge cu rațiune. Va trebui să analizați ce se întâmplă în viața voastră foarte, foarte atent. Fiecare lucru, fiecare pas este important să fie analizat, chiar dacă vă aduce satisfacție sau nu, veți lua de acolo ceva foarte important care vă va ajuta în viitor. Vă spune mintea superioară, aveți încredere în rațiunea voastră, rațional să luați deciziile. Inima. Ia să vedem emoționalul cum stă. Ce este inima? Asul de bâte, ne-a mai căzut la cineva acest lucru. Asul de bâte ne spune că vei primi ajutorul în inima ta care îți va aduce un entuziasm. Foarte mulți oameni vin și spun, nu am entuziasm, nu am tragere de inimă, vreau să apară cineva în viața mea cu o energie nouă ca să mă molipsesc de acest entuziasm, ca să-mi dea puțină energie, să pot face mai mult, care nu am energie. Iată că se îndreaptă către tine cineva cu energie. Dar tu atragi aceste persoane. Ca să poți să atragi această energie, oare ce schimbări trebuie să faci tu în inima ta? Wow! Trebuie să accepti și persoanele care vin și îți dau o energie foarte frumoasă, dar și persoanele care sunt critice și care poate nu sunt influențabile. Ai de-a face cu o spadă și o bâtă de foc. Spada este rece, este tăioasă, este înghețată și bâta de foc este foc, pasiune și energie. Ambele trebuie să le primești. Ambele, pentru că din ambele tu iei această energie în inima ta. Dacă cineva vine și ia o decizie împotriva ta, să te elimine sau să te schimbe sau cine știe ce se întâmplă, primește și aceste lucruri. Nu le lăsa să te pună la pământ, pentru că și pe aceste lucruri le manifesti tu, tot în a 5-a dimensiune de care nu ești conștient, pentru că acolo ești captiv acum. Ieșiți de acolo, că nu sunteți captivi, ești cu picioarele pe pământ. Acceptați ceea ce este către voi se trimite. Dacă am fost marginalizat, accept acest lucru și nu las să-mi afecteze starea mea emoțională. Accept că am creat acest lucru inconștient, poate. Și în momentul în care veți accepta criticile, deciziile luate fără controlul vostru, vor veni către voi și decizii favorabile. Vor veni către voi pentru că nu mai puneți această barieră în care nu accept ce mi se întâmplă. Acceptă ce ți se întâmplă ca să ți se poate întâmpla și lucrurile bune. Și lucrurile bune nu vor întârzia să apară. Dar vor fi și lucruri, chestiuni tăioase, chestiuni care poate nu ești de acord cu ele. Și avem inima ta. Aceste lucruri tăioase vor tăia negativitatea, să știi dacă le accepti. Acceptă-le că nu ai control asupra lor, poate cineva te-a jignit, te-a rănit, te-a nedreptățit. Acceptă și prin această acceptare tu vei tăia negativitatea. Dacă stai și te plângi și spui nu pot să accept acest lucru, nu pot să iert, nu pot, naști în sufletul tău, în inima ta, resentimentul care pune energie negativă. Accept, domne, am iertat, gata, trecem peste,
ca să nu nasc în inima mea aceste resentimente. În inima mea nasc iubire, nu mă mai interesează cei care iau decizii împotriva mea. Tu, efectiv, să fie sănătoși, să-i doresc tot binele din lume și eu acum mă eliberez de aceste energii negative și nasc energie pozitivă și apare imediat energia pozitivă în viața ta, pe care o va trimite Universul, pentru că există o lege a atracției, care energiile se atrag în felul acesta. Avem aici o sabie și o bâtă. Pentru voi, în inima voastră, avem sabia tăioasă și rece și bâta caldă și pasională, care vin, iată, una lângă alta, și bunele și relele sunt atrase de voi, vi se spune, iar inima vă cade pe inima voastră. Ce frumos! A căzut inimă pe inimă, partea negativă, cea neagră, este tăiată de această sabie atunci când acceptați aceste lucruri, cade negativitatea și va veni emoția pozitivă, va crește pentru voi. Și haideți să vedem ce ne spun ghizii spirituali, care comunică cu voi în permanență, dar pe care nu-i auzim, pentru că suntem agitați, suntem preocupați, ce mă duc în a cincea dimensiune și creez acolo și acum aștept mâine dimineață să se întâmple și nu se întâmplă și mă agit și mă lupt și cad în depresie. Nu poți să te mai ghideze ghizii spirituali. Deci să faci liniște. Uite care e treaba. Am un vis, viața mea arată așa, ia să mai puțin ce se întâmplă în viața mea și care este diferența dintre visul meu și viața mea. Cum ajung eu de aici acolo? Păi nu știu, domnule, să vine cineva să facă o vrajă, spune omul. Ia să vedem ce spun ghizii spirituali. Îți cade 9 de cupe, împărtășește emoțiile pozitive. Naște în inima ta pozitivitatea, este foarte important. Și dacă se fac nedreptăți și dacă anumite lucruri nu corespund cu energia ta, naște tu în inima ta pozitivitatea. Mamă, și scade un echilibru frumos. Deci tu aici să bei apă de ploaie. Nu știu de ce mi-a venit să spun asta. Eu primesc aceste mesaje intuitive. Așa ne spun ghizii spirituali, ne vorbesc intuitiv și acum am auzit în mintea mea aici că tu trebuie să bei apă de ploaie. Dacă nu ai apă de ploaie, când plouă, să pui așa un pahar ceva și bei apă de ploaie. Sau te speli cu ea, mă rog, ce faci cu ea? Că poate nu vrei să o bei acum, dar faci ceva cu ea. Să o pui pe pielea ta, să intre în tine așa, apă de ploaie. De ce? Pentru că te va face să te simți excepțional, pentru că Universul purifică, apa de ploaie este purificată și îți va aduce ție așa un mare echilibru apă de ploaie. Da? Foarte frumos, așa mi-a venit să spun, tot ți-am spus, spun ghizii spirituali și vedem aici cum anumite lucruri care te-au deranjat emoțional le vei înțelege și le vei accepta. Iar dacă nu bei apă de ploaie, aceste lucruri au de face și cu acțiunile tale, nu numai cu ceea ce îți face altcineva. Mă, mi-a făcut a făcut adres, nu-mi convine, am un resentiment față de aceste persoane, lasă că și tu ai făcut, spui așa, mă, ce am făcut și ce am dres, există un echilibru în univers, da? Este o karmă despre care am mai vorbit, nu vorbim aici, dar există un echilibru aici și dacă cineva îmi face mie ceva care mă deranjează, probabil că este această energie karmică, accept aceste lucruri și nu mă mai deranjează. Și ajung să nasc eu iubirea în loc să țin în inima mea resentimentul. Exact ce vă spuneam mai devreme, ne spun și ghizii spirituali pentru tine. Și te văd așa pe tine, parcă spui că, nu știu, simți că anumite evenimente emoționale din viața ta sunt bulversante. Efectiv, numai când auzi de ele, parcă este prea mult. Gândește-te că inima ta este foarte mare și nimic nu este prea mult. Da? Și în loc să spui este prea mult și nu vreau să am de face cu aceste lucruri și le îngrop și nu vreau să mă uit și mă duc în a cincea dimensiune că acolo n-am nimica, uită-te la lucrurile care se întâmplă și acceptă-le, să vezi cum te vei elibera, pentru că tu ai o inimă extraordinar de mare. Și bea apă de ploaie în luna iunie. Aceasta a fost tălmăcirea, stați să vă arăt. V-am arătat, nici nu mai știu, că sunt în transă, nu mai știu fac. Vă avem pe voi aici cu inima voastră foarte mare din care se naște sentimentul de iubire. Avem curcubeul deasupra care aduce un echilibru între acțiunile voastre și emoțiile celorlalți. Iată, acțiunile voastre influențează pe ceilalți și dacă nu vă dați seama, acțiunile voastre faceți-le cu dragoste ca să influențați într-un mod pozitiv persoanele de lângă voi, ca să nu mai fiți bulversați. Atenție mare la acțiunile voastre și ele au efect asupra altor persoane. La fel cum acțiunile altor persoane vă pot bulversa pe voi,
și acțiunile voastre îi pot bulversa pe ceilalți. Deci dacă puneți puțină atenție aici, se va face un echilibru între acțiunile voastre și acțiunile celorlalte persoane, între reacția voastră emoțională și reacția emoțională a celorlalte persoane. Se va produce un echilibru. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!